Vrem să studiem împreună lecțiunea de astăzi, Tanulmányozzuk együtt a leckét ma, care este vorba despre ce? amiben miről van szó? Despre Mi a lecke címe? Bölcs szavak. asta înseamnă cuvinte înțelepte, nu? Știm? Cuvinte de înțelepciune pe românește, ok? Acum suntem așa, cam pe la mijlocul, puțin mai mult de acest trimestru A negyed év közepét hagytuk el éppen. și studiem proverbele A példabeszédek könyvét tanulmányozzuk. și întrebarea mea este cât ați învățat? A kérdésem az, hogy mennyit tanultunk belőle. În mod practic din aceste texte. Mit ültettünk a gyakorlatba belőle? Vă aduc ceva? Rămâne ceva în urmă? Marad valami meg belőle, nyom a életünkben? Sau le citim și trecem mai departe? Vagy csak elolvassuk és megyünk tovább? Săptămâna trecută a venit la mine cineva, un pastor, acolo unde am fost, și mi-a zis, acum lecțiunea pe care am avut-o în grupa aceea cu care ei au stat de vorbă, a zis, a făcut sens. Múlt héten egy lelkész jött hozzám, ott ahol voltam, és elmondta, hogy a lecke, amit együtt tanultak, az hasznos volt, értelme volt életükben. Acum, după seminarul pe care l-ai ținut, acum ne dăm seama ce scrie Solomon. Az előadásod után jöttünk rá arra, hogy mit is írt tulajdonképpen Salamon itt. Până atunci le luam și le citam așa ca niște dovezi scripturale. Addig csak elolvastuk, mint valami bibliai bizonyítékot, Dar nu erau practice pentru viața noastră. de nem voltak gyakorlatiak életünkben. Acum când am studiat, am văzut că totul face sens, trebuie să punem lucrurile în practică. De amikor most bele tanulmányoztuk, akkor jöttünk rá, hogy kell ezt gyakorlatba ültetni. Deci, ce am învățat până acum? Tehát mit tanultunk eddig? Ce a fost nou? Mi volt új számunkra most? Ce am schimbat în viața noastră datorită studiului? Mit változtattunk meg a tanulmányozásunk eredményeképpen? Aceste întrebări trebuie să ne punem. Fel kell tegyük ezeket a kérdéseket. Dacă nu le punem, atunci degeaba studiem. Ha nem tesszük fel, akkor hiába tanulmányozunk. Absolut degeaba. Teljesen hiába. Chiar e dezavantajos să studiezi ceva și să nu pui în practică. Sőt, káros valamit tanulmányozni és nem ültetni gyakorlatba. Putem să tot citim și să citim și să nu avem niciun folos în acel lucru. Olvashatjuk és semmi hasznunk ne legyen belőle. De aceea eu în toate lecțiunile îmi scot ceva care este practic. Ezért én minden tanulmányból kiragadok valamit, ami gyakorlati. Sunt convins că am putea studia mai mulți ani proverbele dacă le luam unul după altul. Meg vagyok győződve, hogy éveken keresztül tanulmányozhatnánk a példabeszédek könyvét, hogyha versről versre vennénk. Dar trebuie să trecem într-un trimestru prin el. De egy negyed év alatt az egészen át kell menni. Trebuie să-i terminăm. Be kell fejezni. Și putem doar, eu zic așa, stipuli un pic ceva din ele în așa un timp scurt. Ilyen rövid idő alatt sajnos csak felületesen tudjuk átvenni. De aceea, haideți să vedem ce am învățat în această săptămână despre cuvintele înțelepciunii sau cuvintele înțelepte. Hadd lássuk, hogy mi maradt meg, mit tanultunk meg a bölcs szavakról ezen a héten. E ceva care... Ce înseamnă cuvinte înțelepte? Hai să începem. Mit jelent az, hogy bölcs szavak? Aveți voie să răspundeți. Szabad válaszolni. Helyes döntések, helyes gondolatok, és abból jönnek a szavak.
cuvinte înțelepte, hotărâri înțelepte. Okay. Adică cuvintele în ele sunt înțelepte sau omul este înțelept? Tehát a szavak bölcsek, vagy az ember bölcs? Dacă omul e înțelept și cuvintele trebuie să fie înțelepte. Ok, și care e ordinea? És mi a sorrend? E omul înțelept înainte sau cuvintele înțelepte îl fac înțelept? Omul înțelept înainte. Az ember bölcs és bölcs szavakat mond, vagy pedig a bölcs szavak teszik bölcsé az ember? Ce vine la început? Mi van elől? Mi jár elől? Ne naștem înțelepți? Bölcsnek születünk? Da? Doar inteligenți ne naștem. Csak okosnak születünk, intelligensnek. Învățăm pe parcurs. Exact. Menet közben tanuljuk meg, mondja valaki. Deci, cuvintele înțelepte, așa am înțeles, au scopul să ne facă pe noi înțelepți. Én úgy értettem meg, hogy a bölcs szavaknak az a célja, hogy minket bölcsé tegyenek. Da? Suntem de acord? Egyetértünk ezzel? Vrem să fim înțelepți? Bölcsek akarunk lenni? Da? Igen? Ok. Atunci înseamnă că trebuie aceste cuvinte înțelepte să le băgăm în viața noastră. Akkor ezeket a bölcs szavakat magunkévá kell tegyük, életünk részévé. Haideți să vedem întâi ce este cuvântul înțelept. Sau care sunt cuvintele înțelepte. Hadd vizsgáljuk meg először, hogy mik a bölcs szavak. Dați câteva exemple de cuvinte înțelepte. Adjatok néhány példát a bölcs szavakra. Aia când le spunem, exact. Bölcs szavakat akkor mondunk, amikor rendelkezünk a Că Szentlélekkel. avem Így van? Duhul Sfânt. Care sunt cuvintele înțelepte? Mik a bölcs szavak? Care e conținutul lor? Mi a tartalma? Face deosebirea între bine și rău, între dreptate și minciună. Ok? A bölcs szavak döntik el, hogy valami helyes vagy helytelen. Igaz vagy hazugság. Și cum le-am încadrat? Hogy soroljuk be ezeket? Cum le-am numit? Minek nevezzük? Cuvintele lui Dumnezeu. Cuvintele lui Dumnezeu, exact? Isten szavai ezek. Numai cuvintele lui Dumnezeu ne pot face înțelepți. Csak Isten szavai tudnak minket bölcsé tenni. Și acum, câte cuvinte avem de la Dumnezeu Hány szavunk van Istentől, care pot să ne facă înțelepți? ami bölcsé tud tenni minket? Am putea spune așa, da. Dar haideți mai clar. Mondhatnánk, hogy a teljes írás és a profétaság lelke. De hadd mondjuk világosabban. Mă gândesc la ceea ce Solomon pune mereu preț când vorbește despre înțelepciune. Deci ia și pune în inima ta aceste cuvinte, ascultă. Despre ce vorbește el acolo? Itt arra gondolok, amit Salamon értékel, amikor azt mondja, hogy figyelj és jegyezd meg ezeket a szavakat. Miről beszélünk? În general, despre cele 10 porunci. În general vorbește despre legea lui Dumnezeu. Tehát általánosságban Isten törvényéről beszél. Și legea lui Dumnezeu este aceea care ne poate face înțelepți. Isten törvénye az, ami bölcsé tud tenni minket. Ea este aceea care ne poate face să deosebim binele sau răul de bine. Az, ami képessé tesz minket megkülönböztetni a jót a rossztól. Cred că există și un text biblic că învățătura și legea lui Dumnezeu face înțelept. Azt hiszem, hogy van is egy ilyen bibliaszöveg, hogy a törvény és Isten szava tesz bölcsé. De aceea noi ca adventiști cum ar trebui să fim? Ezért mi adventisták milyenek kellene legyünk? Cei mai înțelepți, nu? A legbölcsebbek. Lumea ar trebui să uite la noi și zice, ăștia au priceput viața. A világ ránk kellene nézzen, és azt mondja, hogy na, ezek értik az életet. Ăștia au prins miezul. Ezek megragadták a lényegét. Și zic, vrem și noi ca voi. Szeretnénk mi is olyanok lenni, mint ti. Și atunci ce i-am învățat? Mire tanítnánk mi őket akkor? I-am învățat legea. Megtanítanánk nekik a törvényt. Dar
Să știți că și noi n-am înțeles legea. Tudjuk el, hogy mi sem értük egészen a törvényt. Dacă am fi înțeles-o, Ha megértettük volna, am fi înțeles. akkor bölcsek lennénk. Nu-i așa? Nem így van? Pentru că ea face înțelept. Mert ő bölcsé teszi Ea minket. echilibrează mintea. Kiegyensúlyozza az Ea elménket. face ca lucrurile să le poți face în viață cu tărie. Azt teszi, hogy a dolgokat erővel, hatalommal tudjuk véghez vinni az életben. Deci, legea lui Dumnezeu am putea să o punem acolo că ea este ceea ce ne face înțelept. Tehát elmondhatjuk azt, hogy Isten törvénye az, ami minket bölcsé tesz. Dar ce mai avem altceva care ne face înțelepți din Scriptură în afară de legea lui Dumnezeu? De mi van még Isten törvényén kívül a Szentírásban, ami bölcsé tesz? Frica de Dumnezeu. Frica de Dumnezeu, da? Igen, az Istenfélelem, Care am vorbit acum 4 săptămâni despre ea. amiről ezelőtt 4 héttel tanultunk. Frica de Dumnezeu se bazează tot pe legea lui Dumnezeu. Az Istenfélelem szintén Isten törvényén alapszik, Și arată că călcarea ei are o consecință. és megmutatja azt, hogy a törvény áthágásának következménye van. Dar mai există ceva special care ne face înțelept în Scriptură. De van még valami különleges, ami minket bölcsé tesz. Ce? Mi az? Care cuvinte? Melyik szava? Trebuie să gândiți un pic. Gondolkozzunk egy kicsit. Testélet ége példája. Iudele, cuvântul de recruta este Iisus Hristos. Igen, Krisztus a testélet ige. Dar mă gândesc la o sumă mare de texte biblice din Scriptură care ne fac înțelepți. Ascultare. De a Biblia egy elég jelentős részére gondolok, ami minket bölcsé tesz. Ascultăm de legea lui Dumnezeu, da, ajungem și acolo la educație, dar cuvântul, că am zis că legea, ce mai avem ceea ce ne face înțelepți? Igen, a törvény bölcsé tesz minket, de mi van még ezen kívül? După mine, pildele care sunt. Și pildele avem, absolut. A példázatok, igen. Ele sunt tablouri care ne arată mântuirea, da? Olyan képek, amik megmutatják a megváltást. Dar mai avem și avem totuși multe texte din Biblie care se pot sumariza într-un singur cuvânt. Mégis sok Biblia szöveg van, amit egy szóval össze tudunk foglalni. Ce? Mi az? Poftim? Trăirea în dragoste este împlinirea legii, dar mă refer la cuvinte. Ce cuvinte găsim în Scriptură care ne pot face înțelepți? A törvény szerint élés, a szeretet törvénye, de milyen szavak tesznek minket bölcsé? În lege avem pildele, Tehát a törvény, a példázatok, Halljuk Isten szavát, hallok. da, dar legământul și ce conține legământul? a szövetség mit tartalmaz? Ígérete. În afară de lege. Făgăduințele. Hát Istennek ígéretei. Nu-i așa? Így van? Făgăduințele lui Dumnezeu ne dau ei înțelepciune? Istennek ígéretei bölcsességet adnak nekünk? Da sau nu? Da. Igen vagy nem? Deci, în 2 Petru 1:4 zice așa, prin care El ne-a dat făgăduințele Lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești, după ce ați fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. Péter apostol második levele, első fejezet, 4. verse, amelyek által igen nagy és becses ígéretekkel ajándékozott meg bennünket, hogy azok által isteni természet részeseivé legyetek, kikerülvén a romlottságot, amely a kívánságban van e világon. Deci, făgăduință. Avem legea lui Dumnezeu? Tehát Isten törvénye,
și avem făgăduințele Lui. és Isten ígéretei. Aceste făgăduințe ar trebui pe noi să ne facă mult presus celor care nu le au. Ezek az ígéretek minket azok fölé kellene emeljenek, akiknek nincsenek meg ezek az ígéretei, nem rendelkeznek vele. Pentru că cum am putea trăi fără făgăduințele Domnului? Azért, mert hogyan élhetnénk Isten ígéretei nélkül? Pe ce vă bazați când intrați în diferite probleme? Mire alapozunk, amikor különböző problémáink, nehézségeink vannak? Ce vă ține? Mi tart minket fönt? Ce vă ține? Mi tart meg minket? Ca să calculați înțelepțește lucrurile. Azért, hogy bölcsen kiszámítsuk, megítéljük a dolgokat. Ce vă ține? Mi tart minket fent? Eu așa zic că făgăduință. Én azt mondom, hogy Isten ígéretei. Da? Și Solomon folosește multe făgăduințe. Deci dacă vei asculta, va fi așa și așa și așa în viața ta. Salamon sok ilyen ígéretet mond. Ha hallgatod és megfogadod, akkor így és így lesz a te életed. Deci, avem legea și avem făgăduințele și avem pildele. Tehát van a törvény, az ígéretek és a példabeszédek. Ce trebuie să facem cu aceste lucruri? Mit kell tegyünk ezekkel? Deci așa aici în Proverbe 22:17. Pleacă-ți urechea și ascultă cuvintele înțelepților și ia învățătura mea în inimă. Példabeszédek könyve 22. fejezet 17. versét olvasom. Hajtsd füledet, és hallgasd a bölcseknek beszédeit, és a te elmédet figyelmeztesd az én tudományomra. Căci este bine să le păstrezi înăuntrul tău și să-ți fie toate deodată pe buze. Mert gyönyörűséges lesz, ha megtartod azokat szívedben, legyenek együtt állandók a te ajkaidon. Deci ce trebuie să facem cu cuvintele înțelepte? Tehát mit kell tegyünk a bölcs szavakkal? Ce trebuie să facem cu ele? Mit kell tegyünk velük? Să le punem în inimă. Să le punem în inimă. Szívünkbe helyezzük Asta őket. înseamnă ele să devină parte din viața noastră. Ez azt jelenti, hogy életünk részévé váljanak. Așa încât, când suntem puși într-o situație anumită, să fie toate deodată pe buze, adică să le ai la îndemână, să le poți folosi. Olyannyira, hogy mikor egy bizonyos helyzetbe kerülünk, ezek legyenek ajkunkon és fel tudjuk használni őket. Poți să le ai dacă nu le înveți? De rendelkezhetsz velük, hogyha nem tanulod meg őket? Da sau nu? Igen vagy nem? Cum le învățăm? Hogyan tanuljuk meg? Când începe învățarea? Mikor kezdődik a tanulás? În copilărie. A gyermekkorban. Solomon și-a luat fiul, sau el ca fiu al lui David, a fost instruit de tatăl său când era încă fraged. Dávid tanította az ő fiát Salamont egészen kiskorában. Deci, părinții sunt chemați să-și educe copiii să devină ce copii. Bun la școală sau înțelepți? Tehát a szülők fel vannak hívva, hogy úgy neveljék a gyermekeiket, hogy milyenek legyenek? Okosak az iskolában, vagy? Bölcsek. Da? Cum să fie copiii? Milyenek legyenek a gyermekek? Înțelepți. Da? Bölcsek legyenek. Și astăzi de multe ori credem că școala îi face înțelepți. Mi gyakran azt hiszük, hogy az iskola az, ami bölcsé tesz. Îi trimitem la școală. És elküldjük őket az iskolába. Suntem atenți ca să-și facă lecția. Odafigyelünk, hogy elkészítsék a leckéjüket. Dacă nu o fac, îi pedepsim să o facă. Ha nem teszik, akkor megbüntetjük őket. Dar câți înțelepți au venit la școală? De hányan jönnek haza bölcsen az iskolából? Adică, noi suntem adulți care am trecut prin școală. Pe câți a făcut școala înțelepți? Mi felnőttek vagyunk, és elmondhatjuk, akik kiártuk az iskolát, hányat tett bölcsé az? Tu ai ce ai pentru că ai învățat? Rendelkezünk valamivel azért, mert megtanultunk az iskolába? Da, poate profesional ai învățat ceva la școală. Lehet, hogy valami gyakorlatit tanultunk az iskolában. Dar să faci o profesie nu te face înțelept.
De ahhoz, hogy egy mesterséget gyakorolj, az iskola nem sokat segít, nem tesz Poți să bölcsét. fii medic, poți să fii jurist, poți să fii eu ce știu ce, calitate înaltă de profesie și totuși să fii neînțelept. Lehet orvos, lehet jogász, vagy bármilyen foglalkozásod legyen, az iskolától nem váltál bölcsé. Deci, înțelepciunea nu o învățăm la școală. Tehát a bölcsességet nem az iskolában tanuljuk meg, Unde o învățăm? hanem hol? Acasă. Otthon. Am citit săptămâna trecută în o singură propoziție în devoționalul meu zilnic. Múlt héten egyetlen mondatot jegyeztem meg a napi áhítatomból. Să văd dacă găsesc. Lássuk, hogy megtalálom-e. Deci așa, în privirea lui Dumnezeu, un om este exact acel lucru ce el este în familia lui. Isten szemében egy ember az, ami ő a családjában. Deci, cum ești acasă, așa ești. Amilyen otthon vagy a családban, olyan vagy. Dacă acasă ești înțelept, Ha otthon bölcs vagy, înțelept ești. bölcs vagy mindenhol. Dar dacă acasă nu ești înțelept, De ha otthon nem vagy bölcs, nu ești înțelept nicăieri. sehol nem vagy bölcs. Pentru că în ochiul lui Dumnezeu, Mert Isten szemében un om este așa cum el este acasă. egy ember olyan, amilyen ő otthon a családban. Nu cum ne arătăm în adunare. Nem amilyennek mutatjuk Nu magunkat az cum imaházban. suntem frumoși îmbrăcați și puși la punct în societate. Szépen felöltözve és rendbe téve a társadalomban. Omul este așa cum el este acasă. Az ember olyan, amilyen ő otthon a családban. În ochii lui Dumnezeu, acolo se uită la noi. Isten ott figyel minket. Aici vii la adunare, te duci în societate, ești îmbrăcat frumos, ești aranjat. Itt az imaházban, kint a társadalomban szépen fel vagyunk öltözve, el vagyunk rendezve, kikészítve, Dar cum ești acasă? de milyen vagy otthon? În cei 4 pereți, A 4 fal között, în camera ta, a te szobádban. cum este ea și cum ești tu? Milyen a szobád és milyen vagy te benne? Omul este acolo, înțelept, acolo unde este el însuși. Az ember ott bölcs, ahol ő tartózkodik. Și dacă acolo ești deficitar, És hogyha ott hiányosságaid vannak, atunci Dumnezeu așa te vede deficitar. akkor Isten ilyen hiányosnak lát. De aceea, căminul și familia Ezért a család és az otthon sunt testul înțelepciunii. a bölcsességnek a próbája. Nu serviciu, Nem a munkahely, nu plecatul. nem az utazás, Cine ești tu acasă? hanem amilyen otthon vagy, Și cum arată casa ta? és milyen a te házad. Așa este și înțelepciunea. Olyan a te bölcsességed is. Ea nu poate să fie altfel. Nem lehet más, Poate să fie doar așa. csak ilyen lehet. Și așa cum ai fost obișnuit ca copil, És úgy, ahogy megszoktad gyermekkorodban, îți promit, vei rămâne toată viața. ígérem, hogy olyan leszel egész életedben. Să fie doar ca harul și înțelepciunea lui Dumnezeu, dacă n-ai învățat în copilărie, ce trebuie să te schimbe. Ha nem tanultad meg gyermekkorban, akkor legyen is Isten irgalmas hozzád, és változtasson meg felnőtt korodban. De aceea, toată lupta pe care cel rău o dă este ca să facă acasă lucrurile așa, ca să nu fie un loc unde înveți înțelepciune. Ezért a gonosznak az a célja, hogy az otthon ne legyen az a hely, ahol bölcsességet tudsz tanulni. De azi dimineață am citit există și în românește, poate și în principiile fundamentale ale educației creștine. Ma reggel olvastam egy könyvből a keresztény nevelés alapjai, Și
Mie îmi place să citesc despre educație, Szeretek a nevelésről olvasni, pentru că ca medică să fie educator. azért mert egy orvos nevelő kell legyen. Primul lucru care îl scrie aici, în primul capitol, zice zice așa, părinții și profesorii din școli dau greș, desigur, în educarea corespunzătoare a copiilor, dacă nu au învățat ei mai întâi lecția stăpânirii de sine, a răbdării, îngăduinței, blândeții și iubirii. Azt írja itt, a szülők és a tanárok gyakran tévednek abban, hogy nem adnak megfelelő nevelést a gyermekeiknek, hogyha ők maguk nem tanulták meg először az önuralom leckéjét, a türelem, a szelídség leckéjét, köszönöm. A szelídség és a szeretet leckéjét. Ok. Deci cine trebuie să fie întâi educat? Tehát először ki kell tanuljon? Părinții și profesorii. A szülők és a tanárok. Dacă ei nu știe să se stăpânească pe ei însuși, Hogyha ők nem tudnak uralkodni magukon, ce pot ei să transmită copilului? mit tudnak átadni a gyermeknek? Dacă ei nu au în ei un anumit procent de răbdare, să zic așa, Hogyha nincs bennük egy megfelelő fokú türelem, care îi face să vadă lucrurile bine, ami arra készteti őket, hogy helyesen lássák a cum dolgokat, să învețe pe copil răbdare? hogy tanítsák meg a türelmet a gyermeknek? Câți copii răbdători ați văzut? Hány türelmes gyermeket láttatok? Nu, pentru că copilul e tot timpul în acțiune, el nu are răbdare, dacă vrea ceva, când vrea. A gyermek mindig mozgásban van, és nincs türelme. Ha valamit akar, mikor akarja? Când vrei. Mikor akar? Acum! Most! Oh, când sunt acolo noi și nu ne găsim și noi la fel? Nem viselkedünk mi is így néha? Când am fost în Asia acum o săptămână și acolo internetul merge încet. Akkor egy hete Ázsiában voltam, és ott az internet nagyon lassan megy. Că până când descarci un e-mail durează câteodată un minut. Amíg egy e-mailt letöltesz, gyakran egy percbe is kerül. Și ce lung e minutul ăla? És tudjátok, hogy milyen hosszú lehet az a perc? Aveți idee? Van fogalmatok? Stai și îți descarcă titlul, dar nu îți descarcă conținutul. Ott állsz és letölti a címét, de a tartalmát nem. Și merge groaznic. Borzasztóan lassan megy. Și atunci, unde înveți răbdarea? És hol tanulod meg a türelmet? Știți, a învăța răbdarea este greu. Nehéz megtanulni a türelmet. Dar trebuie și să învățăm o anumită îngăduință pe care să o dăm celuilalt. De bizonyos szempontból engedékenyek is kell legyünk a másikkal szemben. Dacă ar fi după noi, cum ar trebui să fie copiii? Ha tőlünk függne, milyen kellene legyen a gyermek? Ca niște soldați. Mint a katona. Da? Da? Exact cum îi dirijăm noi. Úgy tegyen, ahogy én parancsolok. Fără îngăduință ca și ei să aibă sfera lor de acțiune. Și să zicem, ok, vedem lucrurile, trebuie să le corectăm, dar ne trebuie înțelepciune cum să facem. Engedékenység nélkül, hogy a gyereknek nem hagyunk semmilyen szabadságot, döntési képességet. Blândețea. Jó, hogy fegyelmezzük, de hagyjuk, hogy gondolkozzon maga helyet. Blândețea. A szelídség. Cum ne uităm la copii când trebuie să-i tragem la socoteală? Hogy nézünk mi a gyerekre, amikor felelősségre vonjuk? Ce ton avem în voce? Milyen a hangunk színe? Plăcut? Kellemes? Blând? Szelíd? Serios? Komoly? Serios suntem. Komolyak vagyunk. Dar nu cu atitudinea blândeței, că blândețea și seriozitatea nu se contrazic. De nem a szelídség lelkületével. Pedig a komolyság és a szelídség nem mondanak ellent egymásnak. La fel nici iubirea nu se contrazice cu seriozitatea. Ugyanígy a szeretet sem mond ellent a komolyságnak. Deci,
cuvintele înțelepte, legea, cât și făgăduințele, trebuiesc învățate. Tehát a bölcs szavakat, a törvényt és az ígéreteket meg kell tanulni. Și adulții trebuie să le învețe ca să le pună în practică și să le dea și copiilor lor. A felnőttek azért kell megtanulják ezeket, hogy gyakorlatba tudják ültetni és átadják a gyermekeiknek is. Și dacă citiți în acest capitol mai departe, Hogyha tovább olvassuk ezt a fejezetet, veți vedea că ea scrie ca noi să nu confundăm educația cu dresare. meglátjuk, hogy azt írja, hogy ne tévesszük össze a nevelést az idomítással. Deci că animalele se dresează. Az állatokat idomítják, Ele trebuie să asculte. akik feltétel nélkül kell engedelmeskedjenek, amik. Dar copiii nu trebuie educați cum educăm sau adresăm animalele. De a gyermekeket nem úgy kell nevelni, ahogy az állatokat idomítjuk. Pentru că copilul este altceva decât un animal. Azért, mert a gyerek nem egy állat. Și n-ai cum să îl înveți pe copil, scrie aici mai departe, să fie controlat, să aibă stăpânire de sine, dacă îl dresezi ca un animal. És hogyha a gyereket úgy idomítod, mint egy állatot, akkor nem tudod megtanítani önuralomra, és nem tudod megtanítani arra, hogy helyes döntéseket hozzon. Deci un copil poate fi educat ca și un animal, astfel încât să nu aibă voința sa proprie. Egy gyermeket lehet állatként idomítani, úgy, hogy ne legyen saját akarata. Chiar individualitatea lui se poate confunda cu cea a celui care supraveghează creșterea lui. Az egyéniségét alá lehet rendelni annak, aki felülvigyázza a nevelését. Voința lui, adică a copilului, cu toate intențiile și scopurile sale, este supusă voinței învățătorului. A gyermek akaratát alá tudja rendelni a tanítója. Copiii care sunt educați astfel vor fi întotdeauna deficitari. Az így nevelt gyermekek mindig hiányosak lesznek, În ceea ce privește energia morală și responsabilitatea individuală. ami a személyes felelősséget és a morális energiát Ei nu au fost illeti. învățați să acționeze din rațiune și principiu. Ők nem voltak megtanítva arra, hogy elvek szerint és tudatos döntéssel működjenek. Voința lor a fost stăpânită de o altă persoană. Akaratukat egy másik személy uralta, Iar mintea nu a fost solicitată ca să se poată dezvolta și întări prin exercițiu. és elméjük nem volt igénybe véve arra, hogy fejlődni és erősödni tudjon gyakorlat által. Deci ei au fost făcuți să fie stăpâniți. Tehát ezek a gyermekek uralva voltak. Și acești copii nu au cum să fie vreodată în viață înțelepți, És ezek a gyermekek nem tudnak az életben bölcsek lenni, dar ce impresie vor avea despre Dumnezeu? és akkor milyen benyomásuk lesz Istenről? Cum îl vor vedea pe Dumnezeu? Milyennek látják Isten? Cum? Milyennek? Arbitrar? Stăpân? Ítélkezőnek, kegyetlennek, Și önkényesnek. e așa de greu asta să transmiți câteodată părinților. Gyakran nehéz ezt átadni a szülőknek. Că ei fac cea mai mare greșeală spre pierderea copiilor lor prin tocmai felul lor de a reprezenta pe Dumnezeu greșit. Mert elveszítik gyermekeiket azáltal, hogy Istent helytelenül mutatják be nekik. Reprezent pe Dumnezeu ca pe cineva care trebuie să stăpânească voință. Úgy mutatják be Istent, mint valaki, aki kell uralja az akaratukat. Nu este așa. Nem így van ez. Dumnezeu dorește să ne educe. Isten nevelni akar minket, Adică înțeleptul învață pentru că vede frumusețea acestui lucru. a bölcs azért tanul, mert látja ennek a szépségét. El este câștigat de frumusețea cuvintelor înțelepte. Őt megnyeri a szép szavaknak, a bölcs szavaknak a szépsége. Da, trebuie să avem acel element în educație care este temerea lui Dumnezeu, în care copiii trebuie să se teamă de a greși. Igen, a gyerek kell fél attól, hogy hibázik,
Și copiii trebuie să primească o consecință când ei greșesc. És kell következménye legyen annak, hogyha hibázok. Dar acea consecință trebuie să fie pe baza acțiunilor lor și trebuie dată cu respect și cu blândețe. De ez a következmény arányos kell legyen az ő tettével, és tisztelettel és szelídséggel kell ezt véghez vinni. Cu deplină stăpânire de sine a mamei și tatălui. Az anya és az apa teljes önuralommal tegye ezt. Niciodată din afecțiune. Sohasem indulatosan. Pentru că atunci vrem sau afect. Pentru că atunci vrem și speriem copilul și el ascultă de frică. Mert olyankor megijesztjük a gyermeket, és félelemből engedelmeskedik. Și el nu se poate dezvolta decât ca voința lui să fie stăpânită. És így nem tud fejlődni, hogyha uraljuk az ő elméjét. Și așa el va fi toată viața sclavul altuia. És egész életében valakinek a rabszolgája lesz. O sclavul mamei, acum va deveni sclavul șefului. Az anya rabszolgája a főnök rabszolgájává fog Și válni. va fi mereu controlat de alții. És mindig valaki más fogja irányítani. Nu va fi înțelept. Nem lesz bölcs. Educația gândită e diferită. A jól meggondolt nevelés ettől különbözik. Ea este una după perceptele și cuvintele lui Dumnezeu. Isten elképzeléseivel és utasításaival egy irányba halad. Deci, cuvintele înțelepte trebuie să ajungă în viața noastră. A bölcs szavak be kell jussanak életünkbe. Ele ajung în viața noastră prin educație, És ezek neveléssel jutnak be. prin exercițiu. És gyakorlat által. Și întâi cu copilul învață părinții. És a gyerekkel együtt a szülők is tanulnak. Și în felul cum învață părinții, învață și copilul. És ahogy a szülők tanulnak, úgy tanulnak a gyerekek Și is. cu cât crește mama și tata mai mult în stăpânire de sine, în a primi cuvintele lui Dumnezeu, cu atât crește copilul mai mult în aceasta. És ahogy az anya és apa fejlődik az önuralomban és az Isten szavának való engedelmességben, úgy fejlődik a gyermek is. Știți că dacă părinții ar fi educați, educația copiilor ar fi ușoară. Higgyük el, hogy ha a szülők tanultak lennének, akkor a gyerekek nevelése egyszerű lenne. Sunt convins că cei mai mulți copii ar asculta de plăcere. Meg vagyok győződve, hogy a legtöbb gyerek örömmel engedelmeskedne. Sau hai să întrebăm pe copii. Kérdezzük meg a gyerekeket. Ce fel de părinți își închipuie? Milyen szülőket képzelnek el maguknak? Părinți slabi sau părinți tari? Gyenge szülőket vagy erős szülőket? Știți că orice copil dorește să aibă părinți tari. Minden gyerek azt szeretné, hogyha erős. Și tăria părintelui constă în tocmai felul de a fi puternic. És a szülő ereje éppen abban áll, hogy Stăpânit pe sine. tud uralkodni saját magát. Răbdător. Türelmes. Cu anumită îngăduință. Bizonyos engedékenységgel, tűréssel rendelkezik. Blând și iubitor. Szelíd és szerető. Cu cât părinții s-ar educa pe ei pentru copiilor, cu atât de ușor ar fi educarea copilului. Minél jobban nevelnék a szülők saját magukat, annál könnyebben tudnák nevelni a gyermekeiket. Deci, trebuie să educăm pe părinți, nu așa? Tehát először a szülőket kell neveljük. Pentru că copiii sunt doar ce sunt și părinți. Azért, mert a gyerekek mik? Ce să fie altceva? A szülő tükre. Mi egyéb lehetnének? Deci dacă vrem să fim înțelepți, Hogyha bölcsek szeretnénk lenni, școala e acasă. az iskola otthon van. Nu e afară. Nem kint. Școala e în cămin. Az iskola az otthonban van. Școala e în relația noastră de familie. A mi családi kapcsolatainkban. Școala e între relația noastră cu copiii noștri. Az iskola a mi gyerekeinkkel való kapcsolatunkban van. Acolo trebuie să punem în aplicație cuvintele lui Dumnezeu, legea lui Dumnezeu Ott kell gyakorlatba ültessük Isten szavát, Isten törvényét și promisiunea. és az ő ígéreteit.
Pentru că fără educație n-avem cum să devenim înțelepți. Mert tanulás nélkül nem lehetünk bölcsek. Și vreau să mai citesc un verset din Proverbe 22, Szeretnék még egy Biblia szöveget olvasni a példabeszédek 22. să vedem fejezetben. care este scopul educației. Hogy lássuk meg, hogy mi a nevelésnek a Cine célja. este un om înțelept? Ki a bölcs ember? Cine credeți că este un om înțelept? Mit gondolunk, hogy ki a bölcs ember? Biblia spune așa, după ce zice pleacă-ți urechea și ascultă și să ai în inimă cuvintele înțelepte, A Biblia azt mondja, miután elmondja, hogy hajts füledet és hallgass meg a bölcseknek spune beszédet. în Proverbe 22 cu 19, pentru ca să-ți pui încrederea în Domnul. 19. versben azt mondja, hogy az Úrban legyen a te bizodalmad. Vreau să te învăț eu astăzi. Arra tanítottalak ma téged. Da, pe tine. Igen, téged. Deci ce este învățătura învățăturilor? Tehát mi a tanulságok tanulsága? Ce este? Mi az? Încrederea în Domnul. Az Istenben való bizalom. Oare de ce este acesta, cum să zic, miezul educației? Miért az Úrban való bizalom a nevelésnek a közepe? De ce aceasta este înțelepciunea în sine când te încrezi în Domnul? Miért maga a bölcsesség az Úrban való bizodalom? De ce? Miért? Asta am pierdut. Exact. Pentru că tocmai noi suntem invers. Azért, mert mi teljesen fordítottak vagyunk. Noi ne încredem în noi înșine. Mi magunkban bízunk. Copilul se încrede în el însuși. Copilul se încrede în el A însuși. gyerek is saját magában bízik. Și educația noastră poate să aibă doar două aspecte. Ori hrănim încrederea în sine, ori întărim încrederea în Dumnezeu. A nevelésnek két oldala létezik, vagy tápláljuk a gyereknek az önbizalmát, vagy neveljük az Istenben való bizalmát. Să știți că cu cât ne-am încrede mai mult în Cuvântul lui Dumnezeu, cu atât am fi mai înțelepți. Higgyük el, hogy minél jobban bíznánk Isten igéjében, annál bölcsebbek lennénk. Vă spun, făgăduințele lui Dumnezeu ne-au fost date, dar cine dintre noi se bazează pe ele? Mi megkaptuk Isten ígéreteit, de közülünk ki veszi azt figyelembe, ki alapoz rá? Cine le crede în momentul când lucrurile nu merg bine? Ki hisz bennük akkor, amikor a dolgok nem mennek jól? Cine? Ki? Când suntem în situații dificile, Amikor nehéz helyzetekben vagyunk, ceea ce trebuie să fim ca să fim educați. és szükségünk van erre azért, hogy nevelve legyünk, Încrederea în Dumnezeu nu o înveți la soare. az Úrban bízást nem tanuljuk meg a napfényes időben. Ai cum, firea noastră nu învață când totul este noapte. A mi énünk képtelen tanulni akkor, amikor minden rendben van. Încrederea în Dumnezeu, făgăduințele lui Dumnezeu devin atunci vii în viața noastră când necazul e cu noi. Az Isten ígéreteiben vetett bizalmunk akkor válik élővé, amikor nehéz helyzetbe kerülünk. Și trebuie să ne punem în interiorul inimii noastre făgăduințele divine. Szívünk mélyébe kell helyezzük az Isten ígéreteket. Una dintre făgăduințele cele mai tari în care eu mă încred este aceea unde Domnul zice, nu te voi părăsi și nu te voi lăsa niciodată. Az egyik legerősebb ígéret, amit én gyakran ismételek magamnak az, hogy nem hagylak el és el nem távozom tőled, mondja Isten. Făgăduința Domnului divină, Isten ígéret ez? ne place? Szeretjük? Ea stă scris între altele în Iosua, la capitolul 1. Megtalálhatjuk ezt az ígéretet a Józsué első könyve, első fejezetében. Și scrie acolo în Iosua 1 cu 5. Az 5. vers, Józsué 1.5. Nimeni nu va putea să stea împotriva ta. Meg nem áll senki előtted életednek minden idejében. Cât vei trăi?
életednek minden idejében. Eu voi fi cu tine, cum am fost cu Moise. Nu te voi lăsa și nu te voi părăsi. Amiképpen Mózessel vele voltam, te veled is veled leszek. El nem hagylak téged, sem el nem maradok tőled. Știți, necazul are această ispitire să crezi că ești părăsit de Dumnezeu. A nehézségnek megvan ez a kísértése, hogy azt gondoljuk, hogy Isten elhagyott minket. Sau n-ați fost niciodată ispitit să credeți asta? Vagy nem voltunk kísértve, hogy ezt higgyük. A fost vreunul neispitit să creadă acest lucru? Van-e itt valaki, aki nem volt ilyenre kísértve, amikor Zici nehézség că volt? necazul ăsta vine din partea celui rău și pentru că Dumnezeu te-a părăsit. Azt gondolhatjuk, hogy ez a nehézség az ördögtől van azért, mert Isten elhagyott. Că dacă tu ai merge cu Dumnezeu, necazul ăsta n-ar fi venit pentru tine. Mert ha Istennel járnál, akkor nem lenne ez rajtad. N-ai fi așa de slab cum arăți. Nem lennél ilyen gyenge, amilyen vagy. Și atunci eu zic, nu e adevărat. De én azt mondom, hogy ez nem igaz. Pentru că Dumnezeu a spus, nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi. Mert Isten azt mondta, nem hagylak el téged, sem nem maradok tőled. Poate Dumnezeu să mintă? Hazudhat Isten? Nu. Nem. Numai noi îl putem părăsi. Csak mi tudjuk elhagyni őt. Atunci n-are cum să ne ajute. És akkor nem tud rajtunk segíteni. Dar El nu ne va părăsi niciodată. De ő soha nem fog minket elhagyni. Și avem în Biblie atâtea exemple a oamenilor care au căzut și au fost răi, cum a fost un rege Ahab. Și el se pocăiește un pic la Dumnezeu, să zic așa, și Dumnezeu zice, sunt cu tine. És a Bibliában annyi példa van, például Ahab király, aki csak egy kicsit jó volt, és Isten megígérte, hogy vele lesz. Trebuie să avem, ca să putem să trecem în viața aceasta și să fim înțelepți, trebuie să avem ceva la baza vieții și a gândurilor noastre care nu se poate muta și care nu se poate da la o parte. Azért, hogy életünkben bölcsek legyünk, szükségünk van valamire, ami maradandó életünkben, amit nem lehet félretenni. Și acela este cuvântul lui Dumnezeu. És az Isten igéje. Legea, A törvény, pildele, a példázatok, făgăduințele. és az ígéretek. Ce ne-am face fără el? Mit tennénk nélkülük? Cât de înțelepți am putea fi? Mennyire lennénk bölcsek? Cât de stăpâniți de sine am putea fi? Mennyire tudnánk uralkodni magunkon? Cât de răbdători? Mennyire lennénk türelmesek? Ne-am propus ca niciodată să nu cred că Dumnezeu m-ar putea părăsi. Én eltökéltem magamban, hogy soha nem fogom azt hinni, hogy Isten elhagyott, Dacă eu mă părăsesc. hogyha én nem hagyom el őt. Dacă eu am tot dreptul să părăsesc. Nekem jogom van elhagyni őt, Așa atunci să știți că trebuie să faci mult ca Dumnezeu să zică, ok, ai trecut bariera harului. de sok mindent kell tegyünk, amíg Isten elmondja azt, hogy jól van, átlépted a kegyelem határát. O să fi trecut mult ca Dumnezeu să zică, ok, n-am ce să fac cu tine. Nagyon sok idő után mondja ki Isten azt, hogy nincs veled, Am amit kezdett. epuizat toate lucrurile care le-am avut și nu mai am nimic cu ce să te ajut. Kimerítettem minden eszközömet, minden lehetőségemet, nincs már mivel segítsek rajtad. Dumnezeu se ține cuvânt. Isten szavának áll. Nimeni nu va putea să stea împotriva ta cât vei trăi. Senki nem állhat meg előtted, amíg élsz. Eu voi fi cu tine cum am fost cu Moise. Amiképpen Mózessel vele voltam, te veled is veled leszel. Nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi. El nem hagylak téged, sem el nem maradok tőled. Câți bani poți să dai pe așa o credință? Mennyi pénzt adnánk egy ilyen ígéretért? Câți bani? Mennyi pénzt? Câtă siguranță dă ea nouă? Mennyi biztonságot ad nekünk, mennyi biztonságérzetet? Nimeni nu va sta împotriva ta cât vei trăi. Meg nem áll senki előtted életednek minden idejében. Așa cum a fost cu Moise, așa cum a fost cu Iosua, așa voi fi și cu tine. Amiképpen Mózessel vele voltam, amiképpen Józsuéval voltam, veled is leszek. Dar nu te voi părăsi Nem hagylak el, și nu te voi lăsa és el nem maradok tőled. niciodată. Soha. Eu sunt convins că înțelepciunea constă în deplină încredere în cuvântul lui Dumnezeu. Én meg vagyok győződve, hogy a bölcsesség az Isten szavába vetett bizalomban áll. Nici o altă lecție noi nu trebuie să învățăm
mai mare decât aceasta. Ennél nagyobb leckét nem tanulhatunk meg. Și nicio altă lecție nu trebuie să învățăm pe copii decât aceasta. És más leckét nem kell megtanítsunk gyermekeinknek sem. Este o educație. Ez a nevelés. Este un exercițiu. Ez gyakorlat. Nu vine așa căzut din cer și le ai. Nem az égből pottyan. Costă efort. Erőfeszítésbe kerül. Costă rugăciune. Imába kerül. Costă stăruință. Kitartásba kerül. Costă determinare. Meggyőződésbe kerül. Deci nu te las, Doamne, până când nu îți împlinești făgăduința. El nem hagylak, Uram, amíg be nem váltod az ígéretedet. Stau aici până ne dai. Itt leszek, itt maradok, addig, amíg megadod nekem. Eu consider că cea mai mare educație care noi putem să o avem vreodată este încrederea în Dumnezeu. Én úgy gondolom, hogy a legnagyobb nevelés, amivel valaha rendelkezhetünk, az az Istenbe vetett bizalom. Pentru că ea conține să-L vedem pe Dumnezeu deasupra noastră. Mert az azt feltételezi, hogy Istent lássuk, amint fölöttünk van. Ea consideră că îl vedem pe Dumnezeu ca Părintele nostru. Úgy látjuk Isten, mint a mi szülőket. Și ea are în ea acel lucru care face ca tu, ascultând, încrezând în Dumnezeu, aduce ascultarea și ascultarea te face înțelept și un om care reprezintă pe Dumnezeu. És Isten szavában való hit bölcsé teszi az embert, engedelmessé teszi őt, hogy Isten szavának higgyen. Aș vrea să recapitulăm în două Hadd foglaljuk össze két mondatban. cuvintele înțelepte A bölcs szavak, sunt cuvintele lui Dumnezeu, Isten szavai, pe care trebuie să le învățăm. amiket meg kell tanuljunk. Și le învățăm verificându-le prin încrederea în ele. És úgy tanuljuk meg, hogy kipróbáljuk őket a mi Istenbe vetett bizalmunkon keresztül. Trebuie să ne punem picioarele tare pe legea lui Dumnezeu. Lábadat Isten törvényére kell Trebuie helyezni. să cunoaștem planul de mântuire care este prezentat în pildă. Meg kell ismerd a megváltási tervet, ami a példázatokban be van mutatva. Trebuie să învățăm să stăm pe făgăduințele lui Dumnezeu ca pe stânca care ni s-a pus la dispoziție. És meg kell tanuljuk azt, hogy úgy álljunk Isten ígéretein, mint egy sziklán, ami rendelkezésünkre lett bocsátva. Toate acestea se învață prin exercițiu. Mindezeket csak gyakorlat által Și tanuljuk meg. frumos este că Dumnezeu este învățătorul. A szép dolog az, hogy Isten a mi tanítómesterünk. El conduce circumstanțele vieții noastre și știe când trebuie să învățăm ce lecție ca să putem sta într-o zi. Ő úgy vezeti életünk körülményeit, úgy irányítja őket, hogy tudja, milyen leckét kell megtanulnunk ahhoz, hogy meg tudjunk állni majd egy napon. Numai El știe cum trebuie aceste lucruri întipărite în inima noastră ca să fie neschimbabile acolo. Csak ő tudja, hogyan kell ezeket a dolgokat szívünkbe vessük ahhoz, hogy ne változzanak meg. Pentru că de-abia când sunt scrise în inimă, Mert csak akkor, amikor szívünkbe asta vannak înseamnă írva, nu mai pot fi șterse de acolo. akkor lesznek Pentru kitörölhetetlenek că ele életünkben. au devenit viața noastră, tot ceea ce am învățat, ele sunt. Amikor életünk részévé válnak mindennél, amit tanultunk, Atunci noi vom fi înțelepți. akkor leszünk mi bölcsek. Vreți să fiți așa? Szeretnétek ilyenek lenni? Eu vreau. Én szeretnék. Vreau să scap de orice încredere în mine. Szeretnék megszabadulni minden önbizalomtól, Și vreau să trăiesc prin încrederea în Dumnezeu. és Istenbe vetett bizalomból élni, Care este lecția tuturor lecțiilor ami a leckék leckéje, pe care trebuie să o învățăm. amit meg kell tanulnunk. Amin. Amen.